Hello! Astăzi o să-ți arăt cum aș machia eu dacă mi-i spune că trebuie să fiu gata în 10 minute. Mai întâi ne periem sprâncenele, atât, pentru că nu prea avem timp de prea multe. Apoi cu o pensulă de genul ăsta îmi place să-mi întind foldul de ten pentru că se aplică mult mai repede și mult mai lejer. Chiar dacă ne grăbim, trebuie să pară că ne-am machiat foarte mult și că am petrecut ceva timp să ne pregătim, nu? Nu uit niciodată urechile sau gâtul. După vin cu concealer și aplic de obicei pe centrul feței, acolo unde vreau să dau luminozitate. Îmi place foarte mult să vin cu un concealer mai deschis. Îmi place foarte mult efectul de la sfârșit cu contur, blush și cu concealer mai deschis. Venim cu pensula mea preferată și blenduim totul cât de repede posibil. Dacă vrei să te grăbești și să blendești totul repede, asta este pensula de care ai nevoie. Am verificat puțin și în oglindă, bineînțeles, ca să nu fie ceva rău în afara camerei. Difuzăm foarte bine totul, să nu existe nicio dâră. Apoi vin cu un burețel și setez zonele în care am aplicat concealer. Atât, prin mișcări de tapotare, nu avem timp de baking în 10 minute. Tapotăm foarte bine peste tot. După vin cu o pensulă așa mai fluffy, pe care am adăugat puțină pudră înainte și vin pe toată fața. Așa putem să setăm totul foarte repede posibil și în același timp nu omitem niciun loc. După îmi fac câteva fire, nu multe, că deja sprâncenele mele sunt foarte dese și oricum nu avem timp de cine știe ce. Îmi place foarte mult tehnica asta, arată foarte natural. După venim cu pudră și pe sprâncene să schimbăm culoarea și să setăm totul. După venim cu un burețel și setăm totul, să nu avem diferențe de culoare. Și ce îmi place mie foarte mult să fac când mă grăbesc este să vin cu un iluminator înainte de contur și de blush, pentru că așa mi se pare că o să pară fața mult mai glowy. Un alt truc pe care îmi place să-l fac este să folosesc un blush lichid după pudră, dar mai întâi îl pun pe mână și îl aplic foarte bine pe pensulă. Încerc să iau tot produsul uniform, iar apoi aplic prin mișcări de tapotare. Dacă vreți să folosiți acest truc, nu puneți niciodată direct pe față, pentru că așa o să aveți pete. În felul acesta, punând mai întâi pe mână, se blendește totul cum trebuie și are și o intensitate mai mare. Îmi place foarte mult efectul după pudră. Apoi vin cu un bronzer și aplic unde vreau să am cea mai mare intensitate prima oară. Apoi merg și pe frunte și difuzez totul foarte bine. O să fac la fel și în cealaltă parte. Îmi place să-mi duc foarte mult și prin sprânceană. Nu îmi place să îți dai seama ce culori am folosit pe față, așa că aplic peste tot. Nu apăs, foarte ușor, fac totul. Iar acum, nu știu ce părere aveți voi, dar mi se pare că tehnica asta cu cleștele face cea mai mare diferență atunci când aplici mascara. Îmi place super mult efectul de la sfârșit după ce folosești cleștele. Acum o să vin cu mascaraul meu preferat. Îmi place să vin de la baza genelor către exteriorul lor. De cele mai multe ori aplic 2 straturi pentru că îmi place să se vadă foarte intens, dar nu să încarc genele, bineînțeles. Și prin mișcări de zigzag încerc să le dezlipesc puțin în timp ce aplic. Puteți vedea diferența. Fac la fel și în partea aceasta. Nu avem timp să facem nimic la ochi. O să vă arăt în câteva momente un truc pe care îl fac eu când mă grăbesc, dar totuși vreau să pară că m-am chinuit să fac ceva. Între timp aplic un lip pamper să mărească puțin buzele, simt că mi le și hidratează câteodată. Iar acum o să vă arăt trucul pe care eu îl folosesc. Îmi place să vin cu o pensulă și cât este ud rimelul, îmi place să vin să blenduiesc așa puțin spre exterior și să mă duc înspre zona de eyeliner. În felul ăsta o să fie un efect foarte frumos, dar și natural, nu un eyeliner grafic, dar până să se usuce rimelul. Apoi îmi conturez buzele începând cu buza de jos, cu centrul ei mai exact, o depășesc foarte puțin, iar apoi merg pe conturul meu. Fac la fel și la buza superioară, încerc să fac totul simetric. Depășesc doar centrul buzelor și în rest urmăresc conturul meu. Așa aveți buze voluminoase și simetrice. Trebuie să recunosc că la buze stau cel mai mult mereu, dar astăzi am încercat să mă grăbesc cât de mult am putut. Iar apoi îmi place să vin cu un lip oil care să se potrivească cu conturul. Eu am folosit acum ceva cu o nuanță mai roșie, mi se pare că se potrivește foarte bine. Și par buzele foarte hidratate.
Și cam așa m-aș machia eu dacă mi spune să fiu gata în 10 minute. Tu ce pași folosești ca să fii gata mai repede?